Păi însă putea să fie Dragoș primul. Ce faci? E bine? Oh. Și eu e pe așa mea. Când ce ai pa? Că acolo stau eu cap. Ok. În care jumătate să fi dat așa de... Că nu l-am, știi? Așa de gest. Oricum nu l-am că ți-am scris. Da, nu, să duc, se lasă pe apă cu lești. Ia, ia. Niciodată. Niciodată. Te lași pe tine? Nu, nu mă las. Bine. Ba da. Du-te și azi în apă, eu rup, obosit, mi-e rău, mă duc, ce? Ai ce ți-am zis eu că nu mă te lași? Doar ți-am întrebat. Uite-l pe Alinus chiar atunci, știi? E. Când a făcut noi striptease. Unde? Laba Și Pizza. lui Laba. Ce mi-a plăcea lui Alinoschi? Mi plăcea. A dansat și Alin nu a dansat. Nu. Pe cum să-i placă? De ce ești pe plăcea? Să fie în culise. Pupe, mă. Lasă-mă, lasă-mă, lasă-mă că nu-mi place, nu-mi place. Bine. Așa e, dar uite, trec peste, mă sacrific. Nu, mă, cum faci bițoi, mă, nu te mai supăra. Așa e? Lasă-mă că nu pot să respir. Așa nu? Jură-te. Jură-te că da. Da, îi jur. Nu, jură-te că te mențise, așa e. Da, ți-am scris. Nu, jură-te. Mă seau, mă seau. Așa? Da, ți-am scos acum, nu te mai duc să... Zim dacă e așa. Zim. Eu nu mai... Cu ce camară. Hai cum place. Da. Dă-te de aici. Lasă-mă să plec. Ai vrea? Lasă-mă să mă la toaletă. Ce-ți faci la toaletă? Așa, mă. Ești ce? Am glumit, mă, bire. Am Nu, dar glumit. lasă-mă un pic. Dar nu e asta pe mine. S-a închis. Lasă-mă să mă pun la toaletă. Nu, oricum ne iubim. Dar lasă-mă să mă... Mama, Aline, lasă-mă că mă supăr pe tine, mă supăr. Mă supăr. Lasă-mă să mă la... Lasă-mă că fac pe mine. Lasă-mă, lasă-mă. Te sufoc, iubirea. Lasă-mă să mă la toaletă.
Lasă-mă că dau și spormos eu. Lasă-mă! Dar ce ai, știi? La Călin a zis că va fi canicul în toată țara, dar văd că sunt precipitații. Lasă-mă! Să mă la toaletă și mă întorc. Lasă-mă! Zic în gura mare. Zic în gura mare. Zi, n-ai curaj. Păi lasă-mă să mă la toaletă. Lasă-mă să mă la toaletă. Doamne! Măi, îmi deslipește astea. Uite, s-au deslipit. Lasă-mă! Iubește-mă. Copii, ți-l rup. Lasă-mă. Lasă-mă. Mă superi. Unde? De ce? N-am mai purtat. Băi, omule, eu nu mai găsesc, mă, cercei. Mama. Bine? Ce ai? Ce ai? De pe mine mă păcălești? Păi dacă zic să mă lași, făceam pe mine. Ai enervat când îți zice omul ceva și tu... Nu, glumea. Tu că glumeai, dar nu mă înțelegeai. Că avea nevoie urgent. Da, Nu, jură-te. mă jur. Jură-te. De faza aia adevărată? Însă? Țin el, da. La mie zici că de câte ori. Asta îmi place. E lejer. Pe mie îmi plac astea largi, să stau lejer. Unde s-a apucat de dat cu aspirator? La fete? A, uite anul meu, vreau să nu mă arzi la păr, te rog. Am părul arde. Mă duc.